Bună ziua! Astăzi vom face lucrarea numărul 7 și prima parte este carcasa de calculator, pentru care arată după cum vedeți aici și o găsiți în format PDF cu explicații pe site-ul desen.utecluj.ro. Deci să trecem la programul SolidWorks, să încep un fișier, o piesă și o să folosim comenzile din Sheet Metal. Și dacă vedeți aici, Sheet Metal înseamnă foaie de tablă și piesa în general se face dintr-o foaie plată și după aceea pe ea se aplică diferite feluri de îndoiri. Pentru a face această foaie de tablă, păi se începe dintr-un plan oarecare, nu contează care, să zicem front plane, și mergem la sketch și desenăm. Vă recomand, pentru ca să fie simetrie, să alegeți center rectangle, adică dreptunghi pornind de la centru, și atunci putem să ne ducem pornind de aici și facem și păstrăm centrul acela în origine. Și în continuare o să dăm dimensiunea asta de lungime, care va fi 1 metru, și lățimea acestui dreptunghi 450 de milimetri. Și observați, am păstrat originea, poate că o să avem nevoie de ea ca să facem lucruri simetrice. Următorul pas, nu uitați, Sheet Metal, și alegem prima opțiune, celelalte neavând nimic până acum sunt inhibate, deci mergem la Base Flange. Base Flange, care puteți alege aici grosimea tablei, hai să zicem 0,7, și aici sunt niște coeficienți de îndoire pe care o să vi explic la curs, sau puteți să încercați de aici diferite feluri de îndoiri. Oricum, deocamdată apăsăm OK și am obținut o foaie de tablă de 0,5 grosime. Asupra ei vom face îndoiri pentru a ajunge la carcasa de calculator dorită. Ce înseamnă asta? Păi selectăm fața asta, facem o schiță și vom construi două liniuțe pe care le vedeți că le vom folosi la îndoire. Și atunci să luăm una, atât e suficient, nu are importanță lungimea. O să folosesc o linie de centru, așa, amândouă le oglindesc, adică față de axă o să fac oglindirea și o să dau o distanță de 100, nu, ba da, 100, 100 aici. Bun. Observați că simetria se păstrează, deci e 100 și 100. OK. Și mă duc iarăși, adică mă duc la Sheet Metal și am de aici mai multe comenzi care pot fi disponibile. Eu o să o aleg pe aceea care zice Sketch Bend, adică îndoire după o schiță. Sketched Bend. Îndoire după o schiță. Pur și simplu selectez. Nu, prima dată mă întreabă care să fie fața fixă. Deci, observați aici, dacă eu selectez prima dată fața, să ștergem aici, Clear Selection, selectez partea asta. Dacă selectez partea asta, îndoirea se va face considerând lateralul stâng ca și fix. Dar eu o să iau mijlocul și o să îndoi lateralele. Dacă mergem dincolo și zicem așa, o să vedeți, asta e deosebirea. Până la urmă tot acolo ajungeți, dar parcă e mai firesc să păstrăm partea de sus fixă. Și pur și simplu se îndoaie de-a lungul acestor două linii pe care le-am făcut anterior. Unghiul de aici puteți să-l alegeți, 90 de grade, și alte opțiuni după aceea. Deci am îndoit. Am îndoit-o. Este aici o opțiune care până acum poate că n-ați văzut-o, în stânga, se numește Flat Pattern. Flat Pattern adică în orice moment tu poți să o dezdoi. Același Flat Pattern îl găsiți și în bara de butoane, Flatten, care, vedeți, vă arată și pe unde se face îndoirea și dacă îl dezactivați de aici, ea își revine. Asta e ideea la foile de tablă, tot timpul așa să faci încât să poți dezdoi, pentru că se pornește de la o foaie plată. Bun.
Pasul următor, aici o să aveți grijă să țineți în poziția asta piesa, apropiați-vă, selectați fața asta și o să faceți o schiță. Care schiță se va construi în, cum ziceam, în planul pe care l-am selectat. Deci aici. Așa. Și o să luăm pur și simplu o linie. Aici e planul selectat. Luăm o linie care pornește de aici și o vom cota, dimensiona. Observați că din colțul acesta exterior am luat-o. Zicem 15 mm, evident. Și cu ajutorul acestei linii o să construim o bordură pe care o construim din nou sheet metal cu meter flange. Meter flange, după cum și vedeți butonul acolo, ăsta meter flange, dacă îl apăs și selectez, uitați-vă, selectez muchia exterioară de unde pornește linia. Deci selectez muchia asta, încă o dată, am selectat-o ca să fie sigur, după aceea mă duc și selectez în continuare muchia asta, asta exterioară, și mai selectez odată muchia cealaltă din dreapta exterioară și observați că ce frumos lucrează aici. Calculează și îndoiturile, un decupaj frumos ca să nu se suprapună, taie la 45 de grade și este foarte interesant și folositor. Deci am selectat cele trei, pornind de la schița asta de 15 mm. Am selectat muchiile exterioare și am zis OK. Acum, pasul următor este să mergem pe cealaltă parte. Am rotit-o. Mă duc din nou pe suprafața asta și zic că vreau să fac o schiță. Și dacă vreți să întoarcem iară piesa în poziția bună, aici platul se vede că e albastru. Deci selecția rămâne. Pot să construiesc la fel, nu chiar așa, pentru că nu vreau meter flange, vreau numai două buze. Dar sunt două posibilități, vi le arăt pe amândouă. Una se numește la sheet metal, una se numește nu sketch band, ci edge flange, dar pentru asta n-am nevoie de planul acesta. Și a doua, pur și simplu, mă duc și selectând, adică rămâne selectată fața aia, desenez două linii, uitați-vă, pornesc de aici, mă duc cu o linie încolo, așa, să fie orizontală, și o linie în sus și am desenat acolo liniile astea două, mă duc la sheet metal și zic sketch band, nu sketch band. Asta cu meter flange. Observați? Și am făcut buza dorită, tot cu meter flange, dar aici nu mă duc mai departe. Și dacă apăs OK, îmi face buza. Pornind de la schiță. Vedeți îndoiturile astea făcute frumos, pornind de la schița dorită. Dar pentru ca să mai învățăm, mi-ar trebui una și în dreapta, dar n-am mai pus. Șterg această opțiune, deci meter flange-ul acela, și vă arăt o altă posibilitate, șterg și sketch-ul și vă arăt o altă posibilitate de a face acea îndoitură, și anume pornind de la sheet metal, pornind de la edge flange. Deci aici n-am nimic selectat, niciun plan. Selectez linia asta. Observați? Și el îmi face, pornind de la aia la 90 de grade, o îndoitură pe care să vedem cât de lungă, 5 mm. Observați? Aici mă duc și scriu. Deci pot să mă duc și aici, că încă nu e gata, și să scriu 5. Am făcut una de 5. Sigur că aici sus la edge pot să selectez de la tot cu același pas
și încoace. Amândouă rămân de 5. Zic OK. Și cu aceeași comandă Edge Flange selectez muchia asta și mă duc iarăși în sus și zic să fie tot de 5 și aici din nou va fi tot de 5 și am folosit altă comandă numită Edge Flange. La carcasele vechi de calculator așa intra în soclu. Bun. Deci am folosit de 2 ori Edge Flange. Sau puteam face o schiță cum am făcut prima dată, o schiță în formă de L, dar e bine să știți să lucrați și cu Edge Flange. Bun, și după aceea carcasa nu mai... Sunt câteva chestii care vreau să vi le arăt. De exemplu, să facem niște găuri de prindere aici. Am selectat fața aia, selectez comanda Circle, fac un cerc care va fi o gaură, evident. Să-i dăm și ceva de 5, bine, 5 mm, ca să intre un șurub de 4. Să o blocăm. Să o blocăm și față de bordura de jos. Hai să zicem 30. Și să fie la mijloc. După care cu Linear Sketch Pattern multiplicăm această schiță pentru a avea câte 3 găuri. Adică să zicem aici 3 găuri pe direcția X. O să... Nu, pe direcția X îmi trebuie numai 2 găuri și aici Entities to Pattern vă rog să selectați schița. Așa. Și dacă vedeți, sau încă nu vedeți, aici celălalt va fi. Aici va fi al doilea rând de găuri. Eu o să măresc de la 70, mă duc puțin până ating cealaltă față. Hopa, cealaltă față, hai să zicem 187 ca valoare. Și după aceea mă duc pe Y și zic să fie 3 rânduri și măresc distanța între ele. Așa. Să vedem unde le poziționăm. Bun. Hai să zicem aici, adică am 160. 160 ca valoare. Bun. Și am obținut, după cum vedeți, 2 rânduri și, adică 2 coloane și 3 rânduri. După care mă duc la Features, Extruded Cut și dau găurile, zic OK. Deci am făcut găurile de prindere și o ultimă chestie care e pentru găurile de aerisire. Selectez o față laterală, fac o schiță, tot așa construiesc un cerc care, să zicem, să fie chiar la mijloc. Un cerc de, să zicem, dimensionat, așa, de tot de 5 mm și vă arăt acum ce vreau să fac. Deci suntem aici, așa, uitați-vă, vreau să fac găurile astea, care va fi ceva asemănător. Vă arăt cum. Deci după ce am construit, haideți să construim gaura, deci Features, Extruded Cut, am făcut gaura, OK. Deci avem o gaură și după aceea asta o multiplicăm cu Insert Pattern Mirror și Fill Pattern. Insert Pattern Mirror și Fill Pattern. Suprafața pe care vrem să o umplem am selectat ca și fața asta și deja mi apar acolo găurile, dar le mai ajustez un pic. Deci vă rog să nu introduceți valori așa la întâmplare, pentru că dacă sunt prea multe și prea dese, vi se blochează calculatorul. Chiar se blochează și nu mai merge. Puteți aștepta, nu că se blochează, dar lucrează foarte greu până calculează și o jumătate de oră se poate sta să aștepți. Deci hai să zicem așa încetișor să scădem la 50, 40, după aceea distanța, suprafața ocupată să zicem că este mai mică, deci ce înseamnă distanța asta care o butonez eu aici? Cât e de la marginea suprafeței până la rândul de găuri.
Eu am zis 74. Hai să zicem 80. Vedeți? Putem zice 75. Cam așa. Și dacă după aceea numărul de găuri să fie mai nu prea mare, nu prea mic, că după aceea se îndeasă prea tare, hai să zicem 15 găuri și distanța între rânduri să mai scădem o dată, 40, 30 să fie. Și de la margine, cam așa. E bine, deci mai puteți să vă jucați. Am apăsat OK, a durat destul de mult și aici, dacă mai doriți altfel de modele, puteți alege încă o dată de la Insert Pattern, Fill Pattern sau diferite modele de... La Fill Pattern am folosit eu acum. Bun, mulțumesc pentru partea întâi a lucrării. Asta este carcasa de calculator